Bun venit tuturor la un nou videoclip pe canalul nostru, Istorii Enigmatice. Suntem încântați să vă avem alături într-o nouă aventură în lumea enigmatică a istoriei. Ați fost sursa noastră de inspirație și susținere, iar pentru asta vă mulțumim din suflet. Astăzi vă invităm să călătorim în timp, să descoperim împreună faptele fascinante ale regelui vizigoților Alaric. Să începem! În anul 410 înainte de Hristos, capitala celui mai mare imperiu al lumii, Roma, a fost cucerită și jefuită timp de mai multe zile de către vizigoții conduși de marele rege Alaric sau Alaricus, Ulrici, așa cum îi se mai spunea. Se spune că toată comoara prădată la Roma era compusă din 25 de tone de aur și 150 de tone de argint. Alaric a murit la Cosenza, Italia, la scurt timp după Marele Jaf și, potrivit legendei, a fost îngropat călare, împreună cu marea comoară sub albia râului Busenta. Despre Alaric se știu multe, mai puțin că s-a născut în Dobrogea noastră. Istoricii antici au stabilit că el s-a născut în anul 370 în Mesia Inferior, Dobrogea. Sunt controverse cu privire la locul exact al nașterii. După unele surse, el s-ar fi născut pe insula Peuce, astăzi doar un grind al Dunării, după alții în castrul Platei Pegiae, identificat pe teritoriul așezării Tulcene Dunăvățul de Jos. Această a doua ipoteză este mult mai probabilă. Nu trebuie să ne surprindă prea tare prezența goților în Dobrogea noastră. La sfârșitul secolului al IV-lea, acești războinici de neam germanic au devenit Federația Imperiului, au primit teritorii în diverse provincii, inclusiv Dobrogea, iar în schimbul acestora ofereau Imperiului ajutor militar. Vizigotul Alaric, Dobrogeanul, a fost un mare comandant militar și politician al acelor vremuri și nici de cum un simplu barbar însetat de sânge. A intrat în jocurile politice ale marilor puteri, Constantinopol și Roma, fiind multă vreme aliat al Imperiului de Apus. Când nu s-a mai înțeles cu aceste puteri și nu a primit ce dorea, a invadat cu armatele sale Grecia, Italia, a devastat și prădat marile orașe ale vremii. A asediat de 3 ori Roma între anul 408 și anul 410 și a treia oară a și cucerit-o. Alaric, regele vizigot născut la Dunavățul de Jos, în mijlocul deltei, regiunea deltei Dunării, a fost călcată de numeroase popoare migratoare, fiind o zonă de tranzit datorită condițiilor grele de trai. Printre aceștia s-au numărat și vizigoții, din rândul cărora s-a născut și cel mai mare rege al lor, Alaric. Avea un talent nativ de conducător, având o ascensiune fulminantă, reușind să asedieze de mai multe ori și în final să cucerească Roma. După acest eveniment, Roma nu își va mai recupera vreodată statutul de centru spiritual al Imperiului Roman. Alaric a fost pe punctul de a încheia pace cu împăratul roman Honorius când forțele sale au fost atacate de Sarus, un comandant got aliat cu împăratul. Ca răspuns, Alaric s-a întors la Roma și a asediat-o și a treia oară. Pe 24 august anul 410, sclavii au deschis poarta Salaria, o intrare a Romei, iar vizigoții au intrat și au jefuit timp de 3 zile. Multe dintre clădirile mari ale orașului au fost devastate, inclusiv mausoleele lui Augustus și Hadrian, în care au fost îngropate rămășițele a mai multor împărați romani. A fost prima dată când orașul a fost jefuit în ultimii 800 de ani, iar cetățenii au fost distruși moral. Mulți romani au fost luați captivi, inclusiv sora împăratului, Galea Placidia, care s-a căsătorit ulterior cu Atault, cumnatul lui Alaric. Zeci de mii de romani au fugit ulterior din orașul în ruine, mulți dintre ei căutând refugiu în Africa. După Jaf, Alaric și forțele sale s-au retras spre sud, de unde doreau să ajungă în Africa. Navele, însă, au fost distruse într-o furtună, iar Alaric moare în decursul aceluiași an. Sosirea goților în zona mediteraneană se produce din cauza unei invazii brutale a ținuturilor lor antice, care se aflau în apropierea Mării Negre, la nord-est de Balcani. Până în anul 375 poporul gotit trăia în pace ca un trib fermier, dar dintr-o dată au fost invadați de o hoardă feroce care a venit dinspre est cu mare viteză și pricepere. Acești barbari sălbatici vor fi hunii, un imens trib rătăcitor și nomad, și au galopat spre vest timp de multe secole, jefuind și distrugând fiecare oraș care le-a venit în cale. Potrivit legendei, cei fioroși au venit din Orientul îndepărtat pentru că fuseseră expulzați de dinastia Han.
care a construit Marele Zid al Chinei pentru a se proteja de triburile nomade care au jefuit acele pământuri. La sfârșitul secolului al XVIII-lea, hunii au ajuns la Dunăre. Pământurile care aparțineau goților și se învecinau cu Imperiul Roman au fost însă invadate cu brutalitate de huni, care erau de neoprit, iar sălbăticia lor nu cunoștea limite. Acești barbari aveau să iasă din neant și când nimeni nu se aștepta, distrugând toate satele pe care le întâlneau cu o necruțătoare nerăbdare de pradă, pentru ca acele sate să nu poată face nimic pentru a se apăra de atacurile fulgerătoare ale celor călare. Din cauza lor, goții au fost nevoiți să fugă din acel loc unde s-au instalat de aproape 100 de ani. Poporul gotic reușise să dezvolte o societate agricolă sofisticată și pentru aceasta pământul era sacru, așa că își considerau datoria de a-l apăra, întrucât erau dedicați agriculturii, aveau o economie rurală și făceau constant comerț cu romanii, care dețineau puterea economică dominantă. Cu societatea lor amenințată de invadatorii din est la o scară fără precedent, goții au căutat o conducere hotărâtă și puternică, deși nu aveau un singur lider absolut sau rege, pur și simplu au depus jurământ individual liderilor de clan și apoi au ales un șef central, printr-un consiliu tribal care avea loc numai în vremuri de primejdie. Din fericire pentru goți, în acea perioadă periculoasă se ivise liderul puternic pe care îl așteptau de mult, nu un războinic care decide să ia o decizie foarte periculoasă și radicală pentru poporul său, ducându-i spre sud pentru a căuta protecția Imperiului Roman. După ce s-au decis că Roma va fi cea mai bună opțiune, s-au îndreptat spre Dunăre. Cu toate acestea, decizia de a-și părăsi patria ancestrală nu este una ușoară. Mai mult, ei s-au confruntat cu o soartă foarte incertă, deoarece nu aveau idee cum vor fi primiți de romani și de împăratul lor bizantin Flavius Julius Valent. Goții sunt foarte îngrijorați de soarta lor și știu că fiind atât de aproape de limitele Imperiului Roman de răsărit, bizantinii s-ar ruga să servească în armatele lor ca apărare împotriva invaziilor ulterioare. Împăratul bizantin din Valentian le acordă goților permisiunea de a trece granița de la sud de Dunăre, unde se află provincia bizantină Tracia, dar romanii nu permit intrarea lor în număr mare, întrucât nu au resurse suficiente pentru a controla imigrația de o asemenea amploare. Având în vedere lipsa de resurse, romanii au pus mii de oameni în zone foarte mici și în lagăre de concentrare pentru că, din moment ce toate aceste evenimente au venit deodată, nu există niciun tip de plan care să facă față acestor migrații mari. În plus, hrana din acele lagăre nu este suficientă pentru că au doar pentru garnizoana romană și pentru a înrăutăți situația în fiecare zi primesc mii de goți. Împăratul Valentian le permisese refugiaților să treacă granița pentru a se stabili în Imperiul Roman, dar aceștia nu se pot mișca liber în interiorul Imperiului său, problemă care, din păcate, va avea consecințe foarte grave. Jocurile sunt între o stâncă și un loc greu. Dacă nu fac nimic, riscă să moară de foame și dacă se răzvrătesc împotriva autorității pot fi exterminați, prin urmare sunt sub control total. În timp ce situația se înrăutățește treptat, unii romani încep să-i exploateze pe goții care, după atâtea greutăți, leșin de foame. De parcă nu ar fi fost de ajuns, unii oficiali romani au conceput un mod abominabil și foarte crud de a schimba câinii să mănânce pentru copiii care aveau să fie sclavi. Deci situația pare să nu fie mai rea, goții sunt lipsiți de rația de cereale pe care romanii le-au rezervat-o și situația ajunge într-un asemenea punct încât mulți încep să se ofere ca sclavi, în timp ce alții își vând copiii doar pentru a putea mânca. Înainte de a intra în lagărele de concentrare, unii goți prevăzuseră că se poate întâmpla ceva rău celor care au ascuns armele înainte de a trece granița, pentru că aveau dreptate întrucât luni de zile erau exploatați, iar oamenii lor au suferit mari pierderi. Cei mai slabi, cei mai tineri și cei mai bătrâni sunt cei care au murit cel mai repede, dar apoi, fără mai mult de pierdut și obosiți de situația îngrozitoare, miile de voturi rămase decid în cele din urmă să se răzvrătească împotriva celui mai puternic imperiu din lume. Nu am nimic de pierdut și mi-e foame totală. Există zeci de mii de goți și toți se îngrămădesc în orașul de graniță Marcianopolis, unde romanii îl asigură pe Fritigerno că va găsi mâncare și provizii pentru poporul său în piețele locale. Cu toate acestea, la sosire, romanii îi refuză intrarea.
În anul 377 goții, care până acum rămăseseră pașnici, sculptează cu mare violență, înainte de ceea ce ei văd ca o nouă trădare și își dezlănțuie toată furia împotriva romanilor care locuiesc în orașul Marcianopolis. Foarte curând revoltele încep să se răspândească în toată zona până când goții jefuiesc toate satele acelei provincii romane, cerând toată hrana pe care o pot avea romanii. Violenți și scăpați de sub control, rebelii gotici nu mai sunt interesați de menținerea diplomației și a păcii. Acum vor doar să jefuiască și să lase deoparte orice înțelegere politică cu romanii. Disperați de situație, tracii cer ajutorul Romei și, ca răspuns, împăratul Valentian își pregătește armata să zdrobească rebeliunea, o armată care tocmai a sosit din campania persană și o face hotărâtă să pună capăt gunoiului barbar. La rândul lor, goții sunt acum puternic înarmați și foarte bine hrăniți datorită jefuirii provinciilor Mesia și Tracia pe care le-au jefuit. Dar, cel mai important, este acum într-un roman flămând de sânge. Motivat de o mare ură față de romani de la marginea orașului Adrianopol, este locul unde goții se întâlnesc cu romanii și fiecare parte are o forță formidabilă de luptă. Dar problema romanilor, care fac o mare greșeală, este că ei cred că goții sunt mulți mai puțini decât sunt cu adevărat. În plus, generalii romani occidentali l-au sfătuit pe Valent să aștepte până ajung cu legiunile lor, dar generalii bizantini îl convin să nu aștepte și să sară direct în luptă deoarece cred că barbarii sunt prea puțini pentru a rezista. Un atac imediat. În anul 378 lupta a început foarte aproape de Adrianopol și balanța a început să se încline în favoarea disciplinaților romani, dar în cursul bătăliei flancul drept roman a fost atacat pe neașteptate de cavaleria gotică, ceea ce a provocat retragerea romanilor. Legionarii, urmată de anihilarea totală a doua treimi din armata romană. Unele surse arată că chiar și același număr a murit printre romani, în timp ce o altă versiune spune că împăratul a fugit și s-a refugiat într-un tun de lemn. Dar golurile nu au găsit și au dat foc turnului. Încurajați prin înfrângerea legiunilor Romei, goții au asediat Adrianopolul, dar fiind bine pregătiți pentru asediu și din cauza pierderilor grele din timpul acestuia goții au abandonat asediul și s-au retras, dar ceea ce rămâne marcat pentru istorie a fost bătălia de la Adrianopolis. Ca acest dezastru devine una dintre cele mai grave înfrângeri ale Romei din istorie. Totuși, acesta este doar începutul unei mari schimbări sociale și politice în Europa, Roma fiind pe cale să sufere o lovitură și mai mare. După bătălie, goții își continuă înaintarea prin locuri în care nu fuseseră niciodată, pentru că, în ciuda faptului că au reușit să învingă o parte din cea mai puternică armată din lume în luptă, ei încă nu au o casă fixă. La rândul ei, Roma nu mai este marea putere invincibilă de altă dată și, din moment ce nu își permite să mai piardă o bătălie, nu mai are resursele militare pentru a învinge atât de mulți barbari care îi invadează toate granițele. Goții, francii, vandalii, hunii, toți invadează Roma în același timp și din acest motiv romanii sunt nevoiți să negocieze un pact de pace cu goții prin mâna unui nou împărat. Au trecut 6 luni de la înfrângerea dură a romanilor și goții au un nou șef după moartea lui Tritigerno, numele lui este Atanaric, în timp ce romanii au un nou împărat bizantin, generalul Teodosie, care în octombrie a anului 382 a reușit să negocieze un tratat cu poporul gotic, în care vizigoților li se acordă pământ de-a lungul graniței de nord a Traciei și Moesiei în schimbul serviciilor lor în armata romană, în timp ce ostrogoților li se oferă pământ gratis în Anatolii. Există o scurtă perioadă de pace, deși liniștea ei pare să dureze mult, deoarece după atâtea calamități, trădări și bătălii brutale, ambele orașe nu sunt dispuse să se împace atât de ușor. Iar promisiunile păcii sună din ce în ce mai goale. Goții înțeleg că romanii nu își deschid porțile invadatorilor, ci îi tratează într-un mod special din cauza dezastrului bătăliei de la Adrianopol și nu au de ales din cauza asta, plus că se luptă peste granițele lor. Dar ei știu de asemenea că situația militară romană este în schimbare, deoarece goții devin trupe de înlocuire împotriva amenințării vandalilor și perșilor. Problema este că în toate aceste bătălii de la Roma goții sunt cei care mureau primii, dar paiul care sparge spatele cămilei are loc în anul 394, mai exact când are loc bătălia Frigidului.
Acolo, romanii bizantini folosesc trupele gotice pentru a învinge pe romanii occidentali, care sunt sprijiniți de franci, deoarece romanii obișnuiau să folosească trupe neromane ca trupe auxiliare și sunt întotdeauna primii care trec la șoc în luptă. În această ultimă bătălie, pierderea vieții poporului gotic este enorm și incalculabil, așa că cu mulți războinici decimați într-un mod atât de sângeros în toate aceste bătălii, goții simt că pierd mai mult decât câștigă, se văd din nou trădați de romani și nu mai intenționează să tolereze. În nobilimea vizigotă apare un capitan de război care este foarte instruit de romani, deoarece a luptat cu și pentru ei, deși este și profund furios de nedreptățile și măcelul pe care poporul său trebuie să le sufere în fiecare bătălie romană. Liderul vizigot este Alaric și nu are răbdare pentru pierderile oribile ale războinicilor uniți, de aceea este hotărât să anuleze greșelile pe care aliații săi romani de est sau bizantini le-au comis împotriva poporului său. În anul 395, după 10 ani de pace între romani și goți, Alaric și poporul său se pregătesc pentru un atac la scară largă asupra imperiului. Noul lord războinic este suficient de dispus, curajos și ambițios pentru a provoca Roma cu o rebeliune majoră. Mai mult, goții nu sunt ca majoritatea barbarilor sălbatici invadatorii, în special vizigoții, care se disting cu greu de romani pentru că sunt bine civilizați, căci poartă aceeași armură și folosesc aceleași arme, deci diferența este că loialitatea față de goții nu zace în imperiu. Pe de altă parte, ostrogoții continuă în nord, unde se alăturaseră anterior Sumesului. Alaric are în minte două obiective pe care să le dezvolte în timp. Pe de o parte, vrea să obțină tot ce este mai bun atât pentru poporul său, cât și pentru adepții săi, să găsească cele mai bune pământuri și cele mai bune recompense, fie că este aur sau mâncare. Pe de altă parte, Alaric tânjește după o poziție pentru el și pentru conducătorii săi goți în ierarhia romană, pe lângă faptul că caută o funcție de comandă în statul major al armatei romane și să aibă astfel o putere mai legitimă pentru a-și proteja poporul, pe măsură ce anii trec prin anul 395 în Grecia actuală. Criza atinge un punct foarte înalt și zona este înfundată în violență, crime și jaf, ceea ce înseamnă că la fel ca alte rebeliuni care au loc în alte părți ale Imperiului Roman, revolta apelor recurge și la automulțumirea imperiului și, neatingând vreo înțelegere cu romanii, decide să le ridice revendicările prin forța brută și demonstrând puterea unui adevărat rege barbar. Riscul îți lasă un mesaj clar, Arcadian, pentru că timpul de așteptare s-a încheiat și prețul de plătit pentru atâtea trădări este sângele roman. Cu toate acestea, 2 ani mai târziu, rebeliunea lui Alaric se încheie cu el dobândind o poziție militară importantă, precum și mai multe pământuri pentru ca oamenii săi să le cultive. În negocierile pe care riscul le poartă cu romanii, surprinde slăbiciunea în concesiunile împăratului Arcadian, fapt pentru care realizează că romanii nu mai sunt într-o poziție puternică ca înainte, prin urmare poziția lui nu mai este utile pentru a lua decizii sau pentru a le sprijini cu armate. În anul 401, Alaric a invadat Italia, dar a fost învins de un general roman de origine vandalică numit Stilicio în bătălia de la Palencia din 6 aprilie 402, deși o a doua invazie efectuată în același an s-a încheiat și cu înfrângerea vizigoților bătălia de la Verona din august. În timpul invaziei italiene a liderului gotic Radagaiso în anul 406, care reușește să asedieze orașul Florența, Alaric rămâne în Iliria până când în anul 408 împăratul de vest Honorius ordonă executarea lui Stilicio și a familiei sale. Ca răspuns la zvonurile că generalul roman a încheiat o înțelegere cu Alaric într-un act de nebunie extremă, Honorius incită populația romană să masacreze 10.000 de voturi. Da, acei goți erau foederați sau goți federați, adică cei care servesc în armata romană. Furioși, acei soldați federați gotici trec de partea lui Alaric, mărind considerabil dimensiunea forței sale. Acum sunt în jur de 30.000 de bărbați și împreună încep un marș către orașul neînvins Roma și o fac cu scopul de a-și răzbuna familiile ucise. În anul 408, Alaric a mărșăluit cu armata sa direct spre orașul Roma, profitând de faptul că francii și vandalii făceau ravagii imperiului din nordul Italiei.
Alaric ajunge chiar la Roma în anul 409 și decide să o asedieze cu o armată formată din multe grupuri aliate din alte orașe, deși o face fără să intre în ea, așteptând ca foamea să-i oblige pe romani să negocieze. De asemenea, în zilele noastre nu există armate romane care să protejeze permanent orașele Italiei sau provinciile din apropiere. Sunt doar garnizoane mici din cauza marii crize prin care trece Imperiul, romanii sunt disperați și când ambasadorii Senatului cer pacea regelui gotic, încearcă să-l intimideze cu ceea ce ar putea deveni cetățeni disperați. Din cauza foamei, Alaric doar râde, decide să continue până când reușește să-l oblige pe Honorius să livreze mari tributuri în aur și mâncare pentru oamenii săi. Honorius pleacă în exil în orașul Ravenna. În plus, la scurt timp după aceea, Alaric a asediat din nou Roma, dar de data aceasta a cerut domenii uriașe și vaste ale teritoriului roman, întrucât obiectivul său nu fusese niciodată distrugerea Imperiului, ci mai degrabă obținerea unei poziții recunoscute și oficiale în cadrul Borduri de Rom. La Roma fusese un împărat păpușă plasat de Alaric, dar acesta îl demite pentru că este ineficient și apoi pleacă în căutarea onorurilor pentru a negocia din nou, ceea ce ar fi putut avea succes și să nu se termine cu dezastru, ci pentru influența unui puternic căpetenie gotic numit Saros al dinastiei, adesea o familie care lupta pentru romani. În general, sănătatea are multă influență, multă putere și are mult mai mulți aliați decât Alaric, așa că decide să evite o luptă și mărșăluiește din nou spre sud, spre orașul Roma. Pe măsură ce vizigoții traversează zona rurală italiană în marșul lor spre sud, li se alătură mii de sclavi și captivi din alte triburi barbare. Deci, cu acest amestec de arme și moduri de luptă, dar mai ales odată cu creșterea trupelor pentru invazie, goții devin din nou o amenințare tot mai mare pentru romani în această nouă mare armată mixtă. Nu contează de unde vine fiecare, nici cine sunt sau cui îi sunt loiali, pentru că toți mărșăluiesc împreună și conduși de Alaric cu un scop comun. De asemenea, le este foame de jaf și vin. Pe 24 august 410, Alaric, împreună cu armata sa, a invadat și a intrat în Roma. Acolo barbarii își dezlănțuie toată furia asupra capitalei de vest a Imperiului, un oraș care nu mai este la fel de puternic ca înainte, dar este încă un simbol pentru romani. Prin urmare, și până în acest moment, toată lumea credea că este invincibil în joc. Totuși, oamenii lui Alaric jefuiesc averea și zdrobesc violent rezistența. Iată un oraș atât de plin de glorie și de necucerit. De fapt, timp de 800 de ani lungi a fost numită Roma neînvinsă, aceasta este jefuită într-un mod sângeros. În plus, bogățiile care există în oraș sunt atât de multe încât nici măcar întreaga armată vizigotă nu le poate păstra pe toate, motiv pentru care este plină de frustrare și cu Roma însă și la picioare, lucru care nu se mai întâmplase până acum. Alaric ia o decizie neașteptată, rămâne doar 3 zile în acel oraș și apoi pleacă. Motivul pentru care Alaric decide să nu devină împărat al Romei se datorează momentului particular de slăbiciune prin care trece Imperiul Roman de apus, mai ales în întreaga sa structură politică din moment ce totul se prăbușește. De aceea vizigoții au reușit să invadeze și să jefuiască Roma, deoarece Imperiul este prea fragmentat. Alaric înțelege că pe termen lung ar avea nevoie de un acord politic și știe că nu are puterea de a înlocui structura politică romană, deși are puterea de a negocia pentru el însuși o poziție în limite rezonabile. Cu toate acestea, Alaric nu se va putea bucura de victoriile sale împotriva Romei, deoarece moare la sfârșitul anului 410 din cauza febrei. Poporul vizigot face un baraj într-un râu, în albie pune trupul conducătorului lor decedat și apoi eliberează apa pentru ca mormântul acestuia să fie ascuns pentru totdeauna. Niciodată nu mai apuseseră un conducător ca Alaric, cineva care îi scosese din sărăcie și disperare, cineva care să-i conducă spre glorie și cucerirea celui mai glorios oraș al antiității. Moștenirea lui Alaric nu se referă doar la crearea unei armate mari capabile să înfrunte cele mai puternice armate. Este vorba și despre o unire a popoarelor gotice, care ar ajunge să devină un mare regat independent care pentru o vreme ar fi cel mai mare de pe întreg continentul și ar păstra cultura romană timp de câteva secole. Odată ce părăsesc peninsula italiană, se îndreaptă spre peninsula iberică, unde își stabilesc noul domeniu, care se întinde pe aproape toată Spania, precum și pe o mare parte din sudul Galiei.
Odată înființat în sud-vestul Europei, acest nou regat avea să devină cunoscut sub numele de Regatul Vizigot, care în următorii 300 de ani va prospera sub succesiunea regilor creștini. Logosul, care a venit inițial de pe țărmurile Mării Baltice, a luat două căi diferite, formând două mari regate în sudul Europei. Ostrogoții s-au stabilit în Italia și vizigoții în Spania. Astăzi, cu un sentiment de mândrie pentru moștenirea noastră, îndemnăm fiecare privilegiu să sprijine canalul nostru Istorii Enigmatice. Aprofundați cunoștințele, lărgiți orizonturile și răspândiți această poveste captivantă. Dați like acest videoclip și împărtășiți-le pentru a dărui și altora prilejul de a se conecta cu trecutul nostru plin de enigme. Împreună să aducem istoria la viață. Vă mulțumesc că ați fost din nou alături de noi.